Apăsați prima dată pe butonul Settings ca să intrați în meniu, în meniu setări. Apoi vă duceți cu butonul cel mare, butonul din centru, din centrul consolei centrale, vă duceți la Sprache. Apăsați pe acesta, selectați cu apăsând pe el. Și după cum puteți vedea, v-au apărut mai multe limbi, dintre care puteți selecta ce limbă doriți. Noi o să selectăm English. Vă întreabă dacă sunteți siguri că vreți să selectați această limbă. Mai apăsați încă o dată pe buton, pe butonul acesta mare de pe consola centrală. Spuneți da. Vă întreabă dacă vreun CD pe care trebuie să-l introduceți cu limba respectivă. Puteți să-i dați cancel și puteți să apăsați înapoi pe settings să vă întoarceți înapoi în meniu. Și după cum puteți vedea, meniul s-a transformat în limba engleză.